Salut tuturor! Am ales să filmez și un videoclip în limba română și vreau să-mi cer scuze în avans pentru felul în care vorbesc, că am învățat limba relativ târziu în viața. Haideți să începem, pentru că vreau să vorbesc despre o carte pe care am citit-o anul acesta și care mi-a plăcut foarte mult. Titlul este La gunoi și este scrisă de Dan Sociu, pe care poate o cunoașteți din poezie. La gunoi este o carte scurtă de doar 107 de pagini și este scrisă într-un stil foarte accesibil și totodată intrigant. Sociu descrie într-un mod remarcabil cum este să rupi legătură cu tinerețea ta, dar să nu fii ajuns încă un adult complet. Cum arată vidul dintre tânărul adult și adultul matur și ce pericole implică această tranziție. Despre infidelitate, droguri, alcool, sărăcie și, mai presus de toate, dorința de a te întoarce la un mediu sigur și stabil. Cum plăcerea și independența se pot transforma rapid în tristețe și într-o nevoie de securitate. Cum depresia poate apărea atunci când ești prea liber și ajungi astfel să te simți captiv. Dau 4 stele și o recomand cu mare căldură. Dacă ți-a plăcut acest videoclip și ai vrea să mai încerc să postez recenzii de cărți în limba română, nu uita să lași un like. Pa, pa!